Ce ai în frunte, mădă? Ce ai în frunte? Tutui. Nu tutui, mama, cucui. Cui. Așa. Spune și mie, cum face greierașul? Așa face greierașul? Și pune ce are la urechi? Tehei. Zi mai tare. Mai zi odată. Tetei. Cercei. Tetei. Așa. Tetei. Spune puțin, cum te cheamă pe tine? Ma. Și câți ani ai? Boiani. Bravo. Și ești mare sau mic? Bravo. Ei.